Ce bine-i dincolo de soare? Poezie inspirată din Romani, capitolul 3, versetul 21. Dar acum s-a arătat o neprihănire sau dreptate pe care o dă Dumnezeu fără lege, despre ea mărturisesc legea și prorocii. Pe drept declară înțeleptul, nimic nu este nou sub soare. Însă rămâne o întrebare, dar dincolo de el, ce-i oare? E Dumnezeu ce ține toate, e Dumnezeu ce totul poate, înconjurat de îngeri care îi cântă veșnic osanale. Am fost adus din neființă de cel ce-i din eternitate și sunt lăsat un timp sub soare să mă decid pentru dreptate. Dar nu aici e adevărul, acel ce este cu A mare. A fost și el aici o vreme, acum e dincolo de soare. A fost născut ca om sub soare, a suferit și a fost plecat și ispitit ca fiecare, dar n-a comis nici un păcat. El a venit pentru dreptate și a fost pe cruce răstignit, abandonându-se în totul doar Tatălui, căci l-a iubit. E planul dragostei eterne ce-i întocmit din veșnicie și n-aș fi fost în cunoștință că mi se pregătise mie, dar totu-i har, fără îndoială, și nu mai am nicio întrebare. Voi fi cu el în fericire în țara dincolo de soare. Amin.